Bulă se duce la școală, iar profesoara îi întreabă pe toți elevii cu ce vin la ore. Fiecare elev răspunde mândru: BMW, Audi, Mercedes. Când vine rândul lui Bulă, spune timid: cu bicicleta? Toți colegii încep să râdă. A doua zi scenariul se repetă. Profesoara întreabă, copiii se laudă cu mașinile scumpe, iar Bulă tot cu bicicleta. Supărat, ajunge acasă și îi povestește tatălui său: tati, toți vin cu mașini luxoase la școală, iar eu doar cu bicicleta. Râd de mine în fiecare zi. Tatăl, gânditor: băi, Bulă, tu ești prost? Păi când te întreabă iar, spune și tu că vii cu Lamborghini ca să nu mai râdă nimeni de tine. A doua zi, la școală. Profesoara: Tom, tu cu ce ai venit? Cu BMW? Ion, tu? Cu Audi? Bulă, pe tine nu te mai întreb. Sigur ai venit iar cu bicicleta. Bulă, cu un zâmbet șmecheresc: ba nu, doamna, am venit cu Lamborghini. Profesoara surprinsă: serios? Bravo! Și atunci de ce ai întârziat? Bulă oftează: mi-a căzut lanțul.